Petroșan și Vulcan sunt ultimele două localități din Valea Jiului în care mai este furnizat agent termic pentru încălzire. Dacă în Vulcan mai primesc căldură doar unitățile școlare, în Petroșan caloriferele populației sunt și ele calde, cei drept doar pe timp de noapte. Deci noi nu livrăm agentul termic cu o destinație, ăla e pentru apă caldă, ăla e pentru încălzire. Deci Petroșan a solicitat în continuare agent termic. Și am înțeles și e dreptul dânșilor, își gestionează cum doresc această repartiție a agentului termic, fiindcă noi contorizăm cantitatea de energie care intră în punctul termic, că dânșii noaptea dau căldură și respectiv ziua apă caldă. E un lucru foarte bun. Încă sunt temperaturii care necesită acest. Nu cred că noaptea e un confort dacă oprești. E necesar ca să te odihnești corespunzător. Foarte bine fac. În ceea ce privește obișnuita revizie anuală a sistemului, în 2011, aceasta va avea loc între 15 mai și 15 iunie. Singura localitate afectată va fi doar municipiul Petroșan, care în respectiva perioadă nu va mai beneficia de apă caldă menajeră.